Ceea ce mă leagă foarte tare de Romina, de ce nu ai încercat să faci o alianță cu cei noi? De ce ai votat Albert atunci? De ce nu te integrezi? Noi te lăsăm, hai să vorbim, da. Și pe de altă parte spui, noi nu avem ce să vorbim cu tine. Și atunci Andrei a venit, apoi nu că vii și aici și dormi lângă mine. Asta am aflat acum despre Andrei, ceea ce nu știam. Ce am văzut noi și ce se întâmplă acolo? Rămâne acolo. Acum poate sper să nu se supere Marius că am să o spun, pentru că mi-a zis-o el. Cine crezi că este cel mai real de la Survivor? Și zic, cine e cel mai fals? Sau cine crezi că are fețe? Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou vlog aici pe canalul meu. Bineînțeles, despre Survivor. Că asta e, facem... Primim concurenții cu brațele deschise și ne luăm hate-ul aferent de la public, bineînțeles, pentru că, iată, în continuare comentăm de Survivor. Comentăm pentru că și eu sunt curios să aflu ce se mai întâmplă în spatele camerelor, să mai aflăm lucruri noi și voi să aflați adevărul despre unele persoane. Suntem, bineînțeles, cu Romina. Vedeți voi, dragilor, până acum am făcut vloguri cu oameni care poate au avut o expunere mai mare sau au stat mai mult sau au mai multă popularitate. Nu o să fac, să știți că mi-ați scris foarte mulți în comentarii să fac vloguri cu cineva. Nu o să fac cu toată lumea vloguri, fac vloguri doar cu cine empatizez, cu cine simt. Și indiferent că nu sunt de acord cu ceea ce au făcut unii dintre ei, eu le spun în față. Pentru că îmi asum toate lucrurile pe care eu le spun. Dar încerc să vorbesc eu mai puțin și Romina mai mult, pentru că iar o să mă corectați că vorbesc prea mult. Romina, ce faci? Cum te simți? În primul rând, înainte de toate, nu uitați, pentru că ce-mi place la Romina, am să-i fac un compliment de acum de la început, că este o fată sinceră. Și de asta, după primul live pe care l-a făcut la Teo, din Dominicană, am și contactat-o. Așa a fost, da? Da, să nu... Am și contactat-o pentru că voiam neapărat să filmez cu ea, pentru că îmi place sinceritatea ei și pentru că a dat foarte mult din casă. Și asta e tentant și foarte bine pentru voi. Deci, înainte de toate, dați-i follow pe Instagram. YouTube nu ți-ai făcut încă, dar o să-și facă și YouTube, promit. Și o să revenim cu un alt vlog și o să mergeți și pe canalul ei. Dar, deocamdată, dați-i follow pe Instagram. Romina, zi-mi prima oară. Chiar e curios pentru mine, pentru că tu ai stat doar 3 săptămâni, da, nu? Da. Care este cel mai mare regret al tău? Adică dacă ar fi să te gândești la tot ce ai trăit acolo, care este regretul tău cel mai mare? Bine, regretul e că n-am stat mai mult în competiție. Da, dar pe mine mă interesează poate că nu le-am spus în față unor persoane care m-au atacat așa puțin, gen cum a fost Melina, a făcut și faza aceea cu mâncarea. Și probabil, nu știu ce să zic, faza cu Andrei poate ar fi trebuit să dezvolt poate mai mult discuțiile cu el. Referitor la când spunea anumite nominalizări, după aceea se sucea, poate îmi trebuia să intru mai în profunzime să... Să legați o prietenie mai mare. Da, cred că da. Pentru că, cum am și spus, părea cu două fețe. Pentru că spunea una și făcea alta și atunci, nu știu, dar parcă nu simțeam așa impulsul acela să mă duc să intru, știi, să dezvolt mai tare. Nu știu, așa am simțit-o atunci. Am înțeles. Spuneai de Melina că s-a întâmplat ceva cu mâncarea. Nu vreau să mai amintim, că oricum ai spus peste tot și lumea o să vadă și emisiunea de la Teo și de la ștafeta mixtă. Dar cumva spuneai că ea este individualistă, că se gândește mai mult la ea, puțin când vine vorba de mâncare? Normal, nu ar da, cred că, la nimeni din mâncarea ei. Deci cel puțin chiar nu ar da, eu cel puțin am dat, ea nu cred că ar face lucrul ăsta. Trebuie să vă spun că ceea ce mă leagă foarte tare de Romina, titlu în bară, da. Vă rog, materiale, plecat, nu numesc. Da. Ceea ce mă leagă foarte tare de Romina și de ce am empatizat atât de mult cu ea este pentru că este singura fraților care s-a uitat la primul sezon Survivor. Da, pentru că pe toată lumea eu am întrebat, bă, cum de nu te-ai uitat la primul sezon? Dar ea a fost nu știu dacă ai fost fană înainte, dar ai fost fană, adică te-ai uitat. M-am uitat. Și ea cam știe tot ce s-a întâmplat. Și primul lucru pe care vreau să-l discutăm este de ce nu ai încercat să faci o alianță cu cei noi. Adică tu știai că tu ai văzut la noi. Da. În momentul când alianța a venit, când ați făcut, da, Alice, da, nu, cu... bine, nu, în momentul când a venit Iancu cu Alice, da, au venit noi după jumătatea concursului, noi ăștia vechi ne-am zis, bă, clar dăm în ăștia noi. Era clar că asta se va întâmpla și la voi. Și ai văzut cum toți nu s-au mai canalizat pe cei noi,
hai să dăm în Andrei. Și m-au votat pe la spate, iar apoi atunci eu dintr-o durere, bineînțeles că am încercat să le spun oamenilor adevărul. Am zis, bă, fii atentă, eu i-am zis lui Iancu și lui Alice, bă, eu nu încerc să vă fac nimic, faceți ce vreți, dar asta se va întâmpla. Și exact asta s-a întâmplat. Am plecat unul câte unul. Tu de ce n-ai încercat să-i atragi pe ei? Știam de la început că Andrei nu vrea alianțe. Marius, am văzut că nici el nu își dorea, pentru că vroia să intre așa în echipă și să dea bine de la început. Și atunci am simțit asta când a fost votarea să-l votăm pe Musti. Eu am votat, Cindy a votat, Albert a votat, Andrei mi se pare că votase și el și atunci mai urma doar Marius. Doar că Marius a zis că îl votează pe Musti și când a fost la vot, a ieșit 6-4. Deci Marius s-a dus cu Albert, nici de gând cu Musti. Și de acolo, tot așa, Andrei a mai spus la un moment dat că el nu vrea și că preferă să dea bine, că era, mi-a zis ceva de genul, am întrebat eu, zic, ți-e frică că dacă îl votezi pe ăsta așa da din cap, că era frică să nu voteze cu cineva din echipa veche, că atunci se va supăra cineva și va lovi în el. Deci cumva le era o frică. Da, era o frică, să zic așa. Deci nu aveai cu cine să faci alianță, eram eu, Sini și poate cu Albert. Cu Marius nu puteai că vrea să dea... Dar clar, nu, voi nu aveați cum. Dar uite, de exemplu, eu l-am susținut foarte mult pe Marius pentru că bă, cumva ne cunoșteam din celălalt show la care am fost împreună, de la Ninja Warrior, și chiar aveam mare încredere în el. Spun că aveam încredere în el pentru că știu că este un sportiv bun. Acum am văzut că are un declin, dar sper să fie doar o pasă. Păi se întâmplă oricum. Însă, uite, vezi, asta nu-mi place mie și asta nu mi-a plăcut în general, neasumarea. Și te rog, spune-le oamenilor, pentru că, fraților, aici suntem sinceri. Voi poate ați văzut-o pe Romina la Teo, la... ștafeta mixtă alături de reporteri, sute de camere. Aici avem doar o cameră, suntem într-o locație intimă. Nu, dar nu, suntem să nu se înțeleagă altceva, dar ideea este că e o discuție liberă. Și primul lucru când am sunat-o, deși nu o cunoșteam și am sunat-o pe video, nu ne cunoșteam, i-am spus că nu am fost de acord și nu înțeleg de ce a votat cu Albert. Nu neapărat că îl susțin pe Albert și că am empatizat cu el și voi ați făcut asta, dar am întrebat-o de ce a făcut lucrul ăsta, mai ales că ea s-a uitat la primul sezon. Și spune, de ce ai votat Albert atunci? Bun, votarea mea în legătură cu Albert, am spus-o și am spus-o repede nu știu câte ori, nu era în plan să-l votez pe Albert, știam de la ceilalți colegi că îl vor vota pe Albert. După aceea s-a schimbat și Andrei, avea și Andrei altă variantă, Cindy nu era hotărâtă ce să voteze, dar nu cred că vota Albert. Și atunci Andrei a zis, păi da, toată lumea votează Albert, n-are niciun rost să dau în Sorin sau în oricine altcineva, deși și el știa foarte bine, mi-a zis de multe ori că Sorin este cel mai slab și că ar merita votat, da. Doar că nu își asuma să-l voteze de frică. Și atunci mi-a zis că îl votează și el pe Albert, știam de Marius că votează și Albert, Cindy inclina la un moment dat văzând că toată echipa votează așa și am zis atunci, zic, băi, sunt voturi unanimitate, zic, n-a zis că nu are rost să dau un vot în gol. Aceea, pentru că o să atragi atenția. Pentru că o să atrag atenția și oricum eu mă dreptam mai mult spre Sorin și atunci știam că fiind și mai nou o să mi-o iau după aceea la următorul consiliu, sigurat sunt... Dar vreau să clarificăm aici un lucru pentru că știi că am vorbit și înainte și am vorbit și la ștafeta mixtă. Când ai fost întrebată dacă ai fost influențată, tu ai declarat că nu. Și acum adică poate nu, să... n-am fost influențată, n-a direct, venit. Adică n-a venit cineva la tine, Sorin, sau că toată lumea acum zice că Sorin influențează, dar eu ce să le zic la oameni, bă frate... Nu e Sorin atât de malefic încât să se ducă și uite, declarația celor care au fost. Deci nu a venit Sorin sau cineva deci să vă votează așa. N-a venit absolut nimeni să-mi zică, bă, vezi că votează-l pe cutare, că sunt voturi unanimitate. Deci doar indirect, nu? Doar în sensul că am auzit că toată lumea îl votează și este cu voturi peste, atunci am zis că un vot la o altă persoană n-ar mai influența nimica că n-ar intra la votul public. Corect, n-ai vrut să ieși în evidență, da. Da, asta a fost singurul lucru, că mi-am luat hate-ul ăsta, toată lumea mă acuză că am dat în Albert. I-am și explicat lui Albert, nu vreau să mă înțelegi greșit, știam că sunt voturi pentru tine majoritare și atunci era un vot al meu și poate al lui Cindy care nu ar fi ajutat cu nimic. Uite, de exemplu, asta a pățit, acum nu știu dacă ai văzut emisiunea, dar asta a pățit Moroșanu acum. Și se... Am văzut. Deci ai văzut, toată echipa a votat cu Andreea. Și doar, Elena și... Nu, Elena a votat. Dani a votat? Nu, fii atent, toată echipa a votat cu Andreea. Singurul care a fost un vot pentru Moroșanu, din partea două. Lui...
Au fost două. Au fost două, da, două voturi. Zani a votat și mai cineva, parcă. Zani a votat Moroșanu și a votat... Cred că Elena. Chitoșcă. A, Chitoșcă? Chitoșcă a votat, da. Și acum Moroșanu la interviu ce a zis? Băi, nu înțeleg de ce și așa toată lumea dădea în Andreea. De ce a vrut el să începem războiul acum? Băi, exact așa a declarat Moroșanu. Și într-adevăr, asta s-ar fi întâmplat și cu tine. Eu, da. Eu nu te-aș acuza pe tine, pentru că tu, în primul rând, ești femeie. Și tu, ca femeie, să ieși în evidență, într-adevăr, îți este puțină frică. Da, mie asta îmi pare rău. Asta a fost singura chestie, că n-am vrut să ies de așa din prima, știi, în evidență. Oricum, după aceea, dacă gen aș fi scăpat de consiliul acela, probabil m-aș fi dus pe varianta mea și votam Sorin în continuare. M-am și gândit-o, doar că n-am vrut în momentul respectiv. Știam că Albert va ieși oricum la nominalizare și n-am vrut să... Dar de ce ai fi votat Sorin? Pentru că este slab pe traseu acum, de ce să fim... Da, bine, la început a avut momentul când a dus, dar... Foarte slab, rămân cel puțin când am mai fost... nu știu dacă când am fost eu. Ba da, când era ăla cu Nămolu. Rămăsese la jumatea traseului și cine a fost, nu știu cu cine s-a duelat, a rămas la jumatea traseului. Celălalt faimos deja era ajuns acolo. Norocul lui a fost că l-a dat pro și până la urmă el că a ajuns din urmă a câștigat punctul, dar a rămas pe jumatea traseului, dacă nici nu mai ajungea la final. Și totuși, de ce are așa mult hate acasă? Tu cum l-ai văzut pe Sorin în camp? Este malefic? Este... Nu, doar că este prea vocal, adică în sensul că vorbește mult și... Dar unește echipa sau vă motivează? Cum vă motiva? Adică tu simți din partea lui că... El tot timpul zice, hai echipă să ne organizăm, să câștigăm jocul de mâine, să... Dar nu aș avea să zic ceva negativ la adresa lui, doar că pe partea sportivă, nimic altceva. Adică nu e nimic personal. E un băiat bun. Da, n-am ce să zic la adresa lui, adică... Păi eu mă refer la strict sportiv, dar în rest, ce nu-mi place la ei, pentru că se lasă, na, fiind mai vechi și au plecat de la problema cu Albert și cu Alin când au fost în asocierea aceea și atunci lovește foarte mult în Albert și atunci el și-a luat hate-ul din partea pentru că nu se integrează gen Albert și l-au marginalizat. Și din cauza aia a influențat și pe Melina, și pe Maria, și pe Stanley. Deci recunoști că ei cumva îl marginalizează? Păi îl marginalizează că gen, eu am și vorbit cu Albert și Albert mi-a zis că, zic, de ce n-ai încercat să vorbești cu ei? Și a zis că am încercat, dar parcă tot așa nu-i dă acces, știi, să intre, știi? Adică degeaba se chine și la cât să mai stai, să tot insiști două luni de zile să te umilești în halul ăsta? Și că tot am... Corect, da, mă, băi, mi se face pielea de găină și chiar îmi pare rău și sincer mi-este milă de Albert pentru că cumva eu empatizez cu el și am văzut chestia asta, este o chestie foarte urâtă, adică de ce nu te integrezi? Noi te lăsăm, hai să vorbim. Și pe de altă parte spui, noi nu avem ce să vorbim cu tine. Adică dacă îi tăi craca de sub picioare, bă frate, eu știi ce nu înțeleg de la concursul ăsta, de la sezonul 2 Survivor? Nu înțeleg de ce se ține foarte mult, se bate apa în piu pe social. Ai venit acolo să leși prietenii? Bă, nu mă interesează cine ești tu, cu cine te ocupi, dacă ai iubit, dacă ai... Hai să empatizăm ca oameni și hai să stabilim niște reguli generale. Da. Am fost surprins când ai declarat că voi nu făceați mâncarea la comun. Nu. What the fuck? Chiar asta am și eu când am intrat în competiție. Mă așteptam, pentru că văzând sezonul trecut când se gătea la comun, da. Ajung acolo și am întrebat, zic, voi nu gătiți la comun? A, nu, că fiecare preferă să-și facă mâncarea în stilul lui. Și zic, mă, zic, am văzut la sezonul trecut că se gătea la comun, adică, și nu, fiecare își făcea separat mâncarea, că își punea nu știu ce crab, că își făcea cu zeamă mai mult orezul acela care se câștiga la recompensă. Că eu știu, da, mă, vrea dar știi să-și că mai pună cocos, acum își făceau cocos un din și după aia îl puneau în cană și îl prăjeau. Da, dar asta și noi făceam, mai adăugam ceva. Poate vreau cocos copt, altul vrea prăjită, îl prăjeam cu toții și ăla zicea, bă, nu pot, astăzi nu pot să mănânc așa. Dar peste mai puneam și noi. Alții mai făceam când am câștigat noi chestiile alea și am putut ciorbă. Alții au și un fel de mâncărică și au mai lungit-o, o mai pus, și au mai pus apă, de două ori am pus apă. Am gătit o singură dată, că am fost și eu în competiție. De fapt, a fost la început când era orezul. Când ați câștigat ceapa de aia, au luat, nu? Atunci, când am câștigat primul, cred că în prima săptămână, sau nu știu, când câștigasem orezul ăla și nu știu ce m-am gătit atunci, doar că a fost când am pierdut jocul de recompensă cu, l-au câștigat faimoșii, când era făină, ceapă, sosul ăla de roșii. Da, corect. Ne-am primit doar jumate din porți și cum era foarte puțin, am zis ce facem. Și până la urmă Starlin venise cu ideea să facem, nu știu cum s-a exprimat el, că era ceva din Republica Dominicană, dar cum se fac la noi găluștele acelea din... Da. Și atunci toată lumea, zic, făina e puțină jumătate de kilogram, zic, hai să facem alea. Și atunci cu sosul ăla, cu ceapă, usturoi și cu sosul de roșii și zic, facem găluștele alea cu sos de roșii. Toată lumea a fost de acord, exclus Melina.
Melina și-a dorit făina separat și tot, ceapă, usturoi, totul separat, ca să își facă ea gen orezul ce mai avea de la recompense câștigat, să și-l facă cu făină gen un ciulama să și-o lungească. Și atunci eu am făcut găluștele acelea și Sorin s-a ocupat să facă sosul, deși eu vreau să-l fac și eu, dar s-a ocupat el. Asta mai înseamnă familie. Eu asta întreb, că toată lumea aveți să, ei vorbesc de chestia asta, dar asta înseamnă să fii parte din familie, și, să te adaptezi. Și cum zic, Melina a fost singura care s-a tras la o parte, adică ea era, toată lumea a zis, da, ok, facem, ea a fost singura care nu vroia. Ca să-mi duc ideea la capăt, asta spuneam de Marius și de Andrei, că nu sunt asumați și că nu-și asumă votul și că ei încearcă să se... Dar toată lumea nu înțelege un lucru, că oricât de bine ai încercat să te dai pe lângă aia vechi, oricât de bine ai încercat să pari, tu vei fi primit în echipa lor atât timp cât ești bun și aduci puncte. Că cum a fost Marius. Da. A, mamă, ce tare! Și la început, mamă, deci și ei sunt ospitalie și așa. La un moment dat, când ai început să ai o să pantă decazi? Descendentă, da? O să te... Îți dă la... un cad de la de nu te vezi. Exact. Și știi care o să fie motivația. Păi nu mai adus puncte. Nu ai mai adus puncte, votezi și pe plan sportiv, că tot se bate papiul pe plan sportiv și pe plan social. Ai făcut niște declarații despre Andrei. Spune-mi, te rog, ce face Andrei? Care este adevărul despre Andrei? Pentru că toți îl vedem foarte liniștit, foarte în banca lui, nu spune nimica, dar mie, sincer, mi s-a părut de la început un pic suspect. Și mă gândeam, bă, oare așa el sau pisica blândă zgârie rău? Nu, chiar așa este, este foarte tăcut, adică cel puțin eu nu l-am văzut vreodată în astea 3 săptămâni să zâmbească. Pe bancă când pierde punctul este foarte nervos, în camp când avem timpul liber și nu avem jocuri, își mai taie coc, mai taie cocos, se mai duce în pădure, mai taie lemne și în rest își mai spală hainele și... Când nu are nimic de făcut, își ia pătura, își pune pătura peste cap și stă întins. Deci nu prea intră nici în discuții foarte multe, mai tăcut așa. Dar pe mine ce mă deranjează când spune un lucru și face altceva, știi? Bun, vreau să vorbim despre chestia asta. Pentru că el, pe cameră, când a ieșit, tu ți-a spus ceva la ureche și s-a titrat acolo. Da. Ce ți-a spus? Am făcut o lată sau ceva de genul. Am făcut o fiartă. Am făcut o fiartă. Păi, cu o zi înainte de jocul de comunicare și să fie și consiliu. Eram acolo la baracă și ceilalți nu știu, nu prea erau prea în jur, unul își bat spăla haine, unul tăia lemne, unul mai nu știu ce făcea. Da. Și să ia de mine, că Romina, dacă la consiliu ești favorită, pe cine votezi? Și zic, nu o să ies favorită pentru că sunt mai nou și nu am, mă gândesc priză la public. Da. Și a zis că totuși, dacă ai ieșit, pe cine ai vota? Și zic, mai zic, m-aș vota, cred că Stalin. Eu mai avusesem în cap... și pe Melina și Sorin, dar orientam așa, am zis că poate votez Starlin. Da. Deși mă gândeam și Melina, pentru că mă enervase destul de tare și mi s-a acumulat așa câteva chestii, dar am zis că încă nu știu, mă mai gândesc și am zis Starlin lui. Și atunci am zis că tu dacă ești favorit la public, pe cine votezi? Și mi-a zis Melina și am zis că de ce? Și mi-a zis că păi este falsă și fomistă, adică e cu două fețe. What the fuck? Și a zis, și de ce nu zice, de ce nu declară? Vezi, asta mă enervează pe mine, fraților, neasumarea. Și uite, asta facem noi prin vlogurile astea, pentru că spuneai că cineva ți-a reproșat faptul că de ce vii acum și spui. Păi e normal să spună chestiile astea, pentru că noi îl vedem foarte cu minte pe Andrei. Păi mi-a spus exact înainte de eliminarea mea, s-a întâmplat cu o zi înainte de eliminare, deci n-aveam deci cum să poți zic... să spui că Melina e falsă și care fețe și să nu votezi cu ea, să o votezi pe Romina, care poate că n-ai excelat, dar eu sunt sigur că tu n-ai avut timp. Pentru că tu mai ales dacă ești o fire sportivă, dacă faci sală, dacă îți place sportul, eu cred că ai fi avut un potențial, dar vezi, adică asta e chestia. Adică potențial am, adică s-a și văzut așa, nu sunt la nivelul cel mai înalt, acum să fim serioși, că nu sunt de top acolo. Da, dar știi care e chestia? E chestia de acomodare și dacă prindeai jocul de acolo și dacă stăteai undeva la peste o lună jumătate sau două luni, nu mai zic dacă stăteai două luni, deja ți intrai în mână, știai traseele, știai că acolo trebuie să stai, îți intra în reflex. Dar nu ai avut șansa. Dar uite, vezi, asta... asta am aflat acum despre Andrei, ceea ce nu știam. Melina, tu ai declarat, băi, eu iau declarațiile ei, să știi că eu am o părere foarte bună. Nu, glumesc, n-am o părere bună despre Melina. Dar tu ai spus că ea este falsă. Păi este. Pentru că, cum am și spus, îi place să dea bine la cameră. Când vede camera, e vocală. Deci imediat cum a văzut camera, că e camera pe ea, are multe chestii de spus, să dea bine la public, e lacrimogenă,
plânge din nu știu ce. Exact asta a spus și Roxana Ghiță. Că mai ales faza aia când o dădea cu tati și cu mami. La 34 da. De ani, e ok să-ți fie dor de cei de acasă. Și mie mi-era dor de cei de acasă. Dar n-am făcut din asta un caz. Exact cum ai declarat da. Și tu la un moment dat. Bă, frate, eu asta am sfătuit-o pe Alice. A venit Alice în prima zi acolo, a început să plângă și voia să plece acasă. Și am zis, băi, fato, stai aici, e șansa ta, într-o lună jumate, două luni, maxim trei să termină. Bă, sunt două luni de zile mai stai. Nu două luni de zile ești acasă. Eu de asta, adică mi-era dor de ai mei, frate, n-am mai fost niciodată plecat și să, fără contact, fără nimic. Ți-e dor de cei de acasă. Uite, dar hai să nu facem un caz când nu au murit, Doamne ferește, adică... Unul la mână pentru că știai în ce competiție vii și știai la ce te expui. Eu am vrut să vin și zic, bă, trei luni, patru luni stau acolo, rezist, fiind acasă, îi văd pe toți ai mei, dar... Uite, eu, pentru că m-a șocat și ce a spus Melina după ce am plecat eu, a zis că eu nu m-am acomodat în camp și că nu-mi plăcea deloc acolo, total greșit, eu am și spus. Din prima zi m-am acomodat, doar că am simțit o durere la șordul din cauza scândurii care mi-a dispărut în câteva zile. Aia și pe mine mă durea. Deci eu nu puteam să, deci după două săptămâni nu mai puteam să dorm pe parte, pentru că nu la astea. Mine a fost 3 4, nici atât, până în 4 zile a fost, după aceea n-am mai simțit durerea deloc. Dar să vii să spui după ce am plecat că Romina nu s-a acomodat și că ei nu îi plăcea și că pentru echipă este un avantaj că am plecat. Bă, asta e urât. Deci cum să spui când te-ai bucurat că ți-au venit întăriri și acum să spui că un avantaj e? A zis-o din frustrare, pentru că era invidioasă. Stăteam mult în compania lui Marius și având în vedere că ea îl plăcea pe Marius, asta a deranjat-o și atunci mă gândesc că era o frustrare că a și zis acum că vezi, este avantaj. Vezi, uite, de acasă nu s-a văzut, acum nu știu. Păi nu s-a văzut. Dar băi, e adevărat că există apropieri? Uite, cum ai spus acum, deci. Clar, probabil, ai văzut ceva gesturi din partea Melinei către Marius? Gesturi, da, ce le-am văzut eu, care le-a văzut și Marius. Adică venea și în ultima perioadă a început să-și facă un fel de antrenamente, să spun așa, genoflexiuni, fandări. Și stătea în costumul de baie, veni vorba, slipul era din acela brazilian. Și atunci începea să fac fandările și genoflexiunile în fața unde era Marius și s-a plecat în așa fel încât să se vadă toată splendoarea dorsală. Tu știi că am observat chestia asta și stăteam și mă gândeam la fetele noastre care au avut numai pantaloni. Nu știu cum ai avut tu, dacă ai avut bighin sau... Măi, am folosit costumul de baie, cred că numai în două probe și după aceea foloseam numai pantaloni. Dar nu știu dacă ați fost, nu știu dacă cineva v-a zis sau ați fost influențați de altcineva, dar ideea este că fetele noastre aveau pantaloni, aveau short, știi? Dar când am văzut la Melina și mai ales că face și dansurile alea. Apropo de asta, alo, camara, uite ce declară omul. Îl vezi un om sincer? Vezi un om care avea un interes? Auzi, vrei să fii vedetă? Vrei să apari pe sticlă? Vrei să te ia zi? Vrei să devii cântăreață? Spune ceva. Nu, deci eu n-am talent la cântat. N-am am înțeles, deci nu vrei să spargi audiența să devii vedetă. Nu, Doamne ferește. Uite un om, eu asta apreciez la oameni. Oameni simpli care vin dintr-o zonă neutră. Eu o recunosc că am mai fost și poate eu sunt blamat, că poate vreau să fac și vlogul ăsta o să-l fac, sper cel puțin jumătate de milion să fac, așa că șeruiți mai departe, da, distribuiți și dați like-uri. Eu zic că numai ce ați aflat până acum merită un like, pentru că sunt lucruri care au fost acolo și pe care noi nu le vedem. Deci este clar o apropiere între Melina și între Marius. Atenție, vreau să specific clar ca să nu se înțeleagă. Mai mult, adică din partea Melinei, zici tu. Nu că este apropiere, nu este nicio apropiere, doar că ea își dorea. Ea își dorea și făcea tot felul de gesturi. Eu dacă stăteam, nu știu, aveam o discuție cu el, dar era acolo în camp, adică nu mă duc, nu m-am ascuns, nu m-am dus nu știu unde. Era de față cu toată lumea, că n-am avut nimic de ascuns. Și își găsea tot timpul și când era cu genoflexiunile, venea în față, exact acolo se punea. Adică puteai să mergi să-ți pui undeva mai departe, venea că o interesa și discuția, vrea să afle ce discut cu Marius, să se expună ea acolo crezând că îi dă lui Marius vreun impuls așa. Și știu că ce, acum poate sper să nu se supere Marius că am să o spun, pentru că mi-a zis-o el, pentru că i-am zis, uite, zic, Melina, zic, sigura te place. Și la un moment dat, eu cred că eram atunci la un interviu, nici nu mai știu, un testimonial, și când m-am întors, mi-a spus Marius că Melina a început gen să-l pipe pe picioare și din astea, că jucau un joc, nu știu ce joc se jucau de cuvinte. A, valiza jucau. Da. Și la un moment dat mi-a zis, măi, noi discutam așa, știi, și atunci am zis că, băi, zici că Melina a început să-mi pună mâna pe picior și pe asta să mă pipe și zic, păi, na, ce vrei, dar să vede la ochiul liber că...
Unele lucruri e adevărat că se văd, da? Unele lucruri. Păi și... nu se vede chiar tot. Ea își dorea, mă gândesc, adică plus și na, la jocuri, tot timpul. Bun, acum ca să înțeleagă lumea. Asta s-a întâmplat, asta s-a văzut, asta a crezut el. Eu nu știu dacă Marius are pe cineva sau nu are pe cineva acasă. Nu știu. Eu sunt sigur că dacă ar fi vrut Marius, din ce îmi spui tu, dacă ar fi fost ceva din partea lui, clar forma un cuplu acum și clar dădea, venea și el cu răspunsul. Eu ce spun, pentru că, na, spunându-l Marius, a văzut și el oricum și-a dat seama, mi-a zis că clar nu-și dorește. Am înțeles. Deci ce mi-a spus el acum, na, noi vorbeam foarte deschis, adică n-avea nimic de ascuns, dacă zic, oricum s-a amuzat și el. Acum, asta zic că nu știu dacă au fost gesturi... Din partea Melinei, din joacă sau la Caterinca sau că au fost intenționate sau cum ar fi fost, din senzualitate sau orice ar fi fost. Ideea este că au fost și ideea este că există apropieri. Pentru că eu am fost acuzat de Camara că am dat, că ar fi între, chiar între Musti și Melina. Nu. A fost ceva? Ei, dar erau, a fost o apropiere. Adică erau apropiați, dar erau apropiere din aia... Așa ca și frate-soră. Eu așa am văzut-o. Tu ai spus la un moment dat de Andrei. Da. Că te-ar fi plăcut. Crezi că a spus chestia asta, că asta simțea sau că încerca să se apropie de altcineva, de tine sau de altcineva? Măi, cred că a fost sincer. Cred că a fost sincer spunând asta. Eu nu o cunosc pe Roxana, nu pot să-mi dau cu părerea. Da. Și nici nu-i frumos să vorbesc despre cineva care nici nu-l cunosc. Da, dar și... ceva cu Andrei ai avut? Da, spune, da, da. Nu, doamne, Andrei nici pe departe. Andrei nici nu este stilul meu de bărbat, să-i spun așa. Chiar n-aș... Bun. Cu Spania sau cu cine? Nu. Cu mulți? Am înțeles, dar nu, glumesc. Deci el a spus, a declarat că... Și atunci de ce am mai făcut toată povestea asta? Oare a fost doar pentru... Nu știu ce să zic. Problema era că... Nu știu, așa am simțit-o. Poate să nici să nu fie adevărat. Pentru că, cum ți-am spus, fiind în foarte, sunt foarte mult... Da, tu zici părerea ta. Că stând foarte ta. Mult cu Marius, el cred că a înțeles că între mine și Marius poate ar fi ceva, înțelegi? Pentru că petreceam foarte mult timp împreună, știi? Adică, mă rog, acolo în camp, nu mă duceam separat, ascunsă cu Marius în pădure, chiar nu m-am dus, acum hai să fim serioși. Da, da, doar da. Că noi mai glumeam acolo, făceam tot felul de chestii așa, ca între fată și băiat, dar da, nici da, de da. Gând în alt știu, sens. Știu, eu te înțeleg perfect. Și atunci, tot timpul, Andrei se implica tot timpul în discuție. A, că tu cu Marius, a, că nu știu ce. Și atunci... Glumițe de-astea, așa. Da, și plus a mai fost o fază că în ultimele zile înainte să plec am plouat foarte mult. Și atunci unde dormeam eu, a început să picure de pe acoperiș. Și atunci, curgând apă, am zis, na, pe acum unde o să mai dorm? Și atunci Andrei a venit, a, păi nu, că vii și aici și dormi lângă mine, că dorme, el dormea cu Marius. Da. Și mi-a spus că și am zis, zic, măi, zic, e locul mic unde încăpem trei, că zic, să stăm înghesuit, să stăm înghesuit. Și zic, mă, zic, eu... Păi nu! Și mai ales că gen să dorm la mijloc, pe un lateral stătea Andrei, pe celălalt Marius. Și am zis, zic, eu nu pot să stau pentru între că... Între doi nu te ploi, sau cum era? Nu te plouă, nu? Așa. Nu, și atunci i-am spus, nu cred că e o variantă prea bună, pentru că eu dorm mai mult pe o parte și îmi pun genunchii la piept, că așa dorm de obicei. Da. Și am zis că, și zic, că dorm așa într-o parte, dar zic, o să stau cu... Ori cu spatele la tine, gen cu spatele, și a zis, perfect, numai bine, a insinuat altceva, să nu vorbesc acum, dacă mă înțelegi da, tu. Da, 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 da. Când e o fată cu știu, spatele știu. Și băiatul. Da, eu știu asta, eu de asta zic că, vezi tu, vezi, lumea, eu empatizez foarte mult cu chestia asta și am un zâmbet tâmp pe față, oricum că ești prost, eu cunosc asta în fața poporului. Dar ideea este că eu îmi amintesc de ce am trăit noi și de multe ori eu am zis la un moment dat că Adriana îi plăcea de Andy. Toată lumea sărică. Băi, fraților, ce am văzut noi și ce se întâmplă acolo, rămâne acolo. Dar nu despre asta vorbesc. Ideea este că, stând 24 din 24, există tot felul de glumițe. Că faci, Caterinca, și noi făceam băieți între băieți, făceam Caterinca. Păi și unele glume sunt așa, știi? Poate să fie și adevărate, știi? Asta zic, când se insistă mai mult pe glume, cumva o dai din Fanta în cola, știi? O facem și reclamă. Nu, o dai din Fanta în cola și se cam văd unele lucruri. Dar nu-i ceva de judecat. Bine, poate să mă înșel și eu în privința asta, adică poate să fie doar o închipuire de-a mea. Da, sau... tu poți să spui ce ai văzut tu acum. Așa mi s-a părut și părerea a fost că, na, povestindu-i mai multor prietene, le-am spus care e situația și a zis că cred că a făcut-o din frustrare asta, nu știu. Poate empatiza cu mine, poate începea să-i placă de mine sau, mă rog, nu știu asta să zic, am sincer. Înțeles. Doar că tot timpul se agasa de chestia, că când e vorba de Marius, că Romina așa cu Marius, că nu știu cum.
Și na, eu refuzându-l, n-am zis că nu dorm totuși acolo. În următoarea zi a venit consiliul. Dar uite, referitor la chestia asta, noi dormeam unii lângă alții, frate. Da, așa. Adică lipiți unul de celălalt, că eram înghesuit, la un moment dat eram 11, nu știu dacă păi am așa au fost și ceilalți, tot așa dormeau în linie, unul lângă altul și când unul se întorcea, îi trezea pe ceilalți. Exact, tu când te întorceai, tu te întorceai pe o parte, da, și lăsai o distanță foarte mică între ei. Și, și de exemplu, dacă și tu ca fată să stea, că se întâmpla o fată să stea lângă mine, se întâmpla să stea Carina, nu știu, mă glumesc, dar se dea o fată și tu te întorceai cu spatele la mine și nu știu, frate, prin somn, prin asta... Păi să mai întâmplă, să întâmplă, pui da. Mâna nu, sau... Nu, știi care e fata, da, te lai în brațe sau voi să te încălzești. Măi, la mie nu s-a întâmplat, dormeam lângă galbe și nu s-a întâmplat deloc. Cum ai să zici niciodată? Ai fugit-o? Nu, Doamne, iartă-mă. Dar ideea este că să mai întâmplă, aproape. Ideea este, eu acum vreau să întreb, să vină în atenția oamenilor, când stai cu o fată și o ții îmbrățișată, cum poți să nu ai nicio reacție? Adică, dar lumea nu gândește lucrurile astea. Și de asta și glumițele astea care apar și din partea lui Andrei, cumva, da, sunt glumițe, dar... Mă gândesc că poate avea și el puțină nevoie de atenție și n-avea cine să-i o dea, înțelegi? Adică stătea mai mult așa retras. Și atunci eu, cum stăteam, petreceam foarte mult timp cu Marius, poate s-a gândit, a, bine, că ea îi dă atenție lui Marius, sau, mă rog, putea poate să zică, nu-mi dă și atenție și mie, știi, poate în sensul ăsta. Am înțeles. Acum, pe final, zi-mi pe cine susții acum. În cine ai cea mai mare încredere și ai vrea să câștige? O susțin pe Cindy. Pe Cindy? Da, și pe Albert. Îmi pare rău că atunci l-am votat. Acum, dacă aș fi în aceeași situație, nu l-aș mai vota 100 în mie. Am zis, cu siguranță te va ierta, până la urmă asta e concursul. Oricum, și... Oricum, Albert știu că m-a iertat, am și vorbit cu el, deci nu e supărare și știam că nu mă va vota. E vorba de influența aia și de indirectul la care se creează. Bă, eu votez cu ăla, votez cu ăla și la un moment dat zici tu, bă, hai să nu fiu eu ăla mărul discordie sau să ies eu în evidență, pentru că nu vreau să ies în evidență. Bun, cine crezi că este cel mai real de la Survivor? Cine crezi că a venit el? Dă-mi un nume, două, trei, cine vrei Cindy. Tu? Cindy. Eu cea mai inocentă, cea mai sinceră persoană pe care am cunoscut-o acolo. Apă, pământ, foc, toate da, s-au unit și m-au creat pe mine. Am zis, dar toată lumea a observat care. E foarte sinceră, deci Doamne spune... Auzi, dar zi puțin, ăsta, înainte de a zi de sinceritate, ăsta e... Are un defect de vorbire sau are niște probleme medicale? Nu, are anumite probleme medicale. Medicale, foarte okay, multe bun. Probleme medicale și din cauza aceea vorbește și așa ciudat. Am înțeles, deci asta e bine nu, să știe lumea... Nu, sunt doar anumite probleme medicale, nu este așa. Ea a avut multe probleme medicale și din cauza asta... Bun, zi-mi de sinceritate. Ziceai că a fost sinceră sau? Nu, vorbeam de Cindy, că e cea mai sinceră dintre toate persoanele. Și eu bineînțeles că de altfel n-aș fi zis atâtea lucruri. Eu dacă nu sunt sinceră, puteam să o iau așa, știi? Am înțeles. Bun, și zi-mi cine e cel mai fals. Sau cine crezi că are fețe? Cine crezi că a venit cu fețe? Cine crezi că a venit cu tema învățată de acasă și vrea să dea cumva în fața? Melina. Melina? 100 la mie. Am înțeles. Ești invidioasă ceilalți? Că te-a votat și a ieșit de aia. Melina nu m-a votat. Am înțeles. Ceilalți cine crezi că? Păi mulți se schimbă așa după cum bate vântul, înțelegi? Adică, cum am și zis, Andrei s-a schimbat, deși și eu la televizor îl văzusem altfel. Marius s-a schimbat și el? Marius... De la început a început, așa cum sper să nu se mai dea după cei vechi să-ți mai țină cont că să se integreze, că totuși are acum o lună de zile, sper să meargă să fie pe drumul cel bun. Acum rămâne de văzut ce o să se întâmple, sper să nu mai dea ca și data trecută. Am înțeles, Romina, îți mulțumesc din suflet că ai și venit, iată, la această dezbatere, pentru că... Camara mi-a zis că sunt și reporter, că fac dezbateri. Nu, dragilor, mă întâlnesc cu foști concurenți să povestim, să ne împărtășim experiențe, ce am trăit noi, ce au trăit ei. Îți mulțumesc din suflet că ai venit. Mulțumesc și eu. Cred că ați văzut-o și voi. Urmăriți-o și la interviurile pe care le-a avut la Teo în emisiune, urmăriți-o și la ștafeta mixtă și o să vă dați seama, dacă nu v-ați dat seama până acum, că este un om simplu, un om sincer și un om care spune lucrurilor pe nume. Și cel mai important ce vreau să înțelegeți voi este că sunt unii care ies și aruncă cu hate gratuit și insistă. Dacă vă uitați la Romina, o să vedeți că lucrurile sunt pur și simplu așa a fost. Sau asta este părerea mea. Nu trebuie să judecăm părerile oamenilor. Fiecare este liber să-și dea cu părerea. Iar voi, care ne urmăriți și care sunteți fani Survivor, dacă aveți încredere în părerea noastră sau dacă vedeți și voi ceea ce vedem noi și empatizați, este foarte bine. Dacă nu, fiecare pe drumul lui. Vă mulțumesc din suflet că ați urmărit acest vlog. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, vreau să dați un like. Vreau să dați și un share
să vadă toată lumea, să vadă lucruri noi pe care le-am aflat, iată, de la Romina. Ne vedem pe paginile de Instagram și nu uitați că și pe Instagram, nu neapărat cine are mulți urmăritori, este și deștept sau are ceva de spus. Așa că apăsați butonul de follow și ne vedem în următoarele vloguri. Vă pupăm, la revedere!